Ok, arată-l mama cine e asta? Cățel. Cățelul. Asta? Cățel. De asta? Pisica. Pisica. Asta? Peșe. Asta? Pisica. Cum face pisica? Miau, miau, miau. Ok, dar cățelul cum face? Ham, ham. De asta cine? Focul. Tatuga. Nu. Papagalul. Papagado. Ok. Mama să te întrebe acum. Cine e asta? Girafa. Girafa. Asta? Elefantul. Elefantul. Asta? Leone, ok. Asta? Ursul mult. Ursul. Asta? Volpe. Lope. Volpe. Asta? Tigru. Wow, așa face tigru, bravo. Ok, mama sunt... Asta? Nu, de aici. Gata, mama te-a întrebat să vedem aia. Gata, altă pagină. Asta? Faci asta. Aici, ok. Hai, zi mama, ce e asta? Leone. Ok, asta? Cine e asta? Zebra. Ok, asta? Nu, da asta. Bine, aici. Asta cine? Da asta ea. Amelia, acolo te-am întrebat, mama. Uite aici trebuie să te Da întreb. asta, de aici. Păi bine, asta cine? Zebra. Zebra. Asta? Nu. Leone, bravo. Asta? Fantabuf. Elefantul care cade acolo, da? Care cade, mititelul a căzut. Acum, mama, asta cine? Nu, asta. Ok, hai, care asta? Asta mama te-a întrebat. Acum, hai, asta să te întreb, da? Cine e asta? Pinguinul. Așa sare. Ok. Hai, urcă-te aici, mama. Ok. Ala, am zis că e pinguinul, da? Pinguinul. Asta? Foca. Ok, asta? Așa face. Cine e asta? Lupo, da? Amelia, da? Cine e asta? Lupo, da? Da, asta? Leopardo, bravo, mama. Ok, de asta te-am întrebat. Asta cine? Tartaruga. Și mac am uitat. Rățușca, da? Ok, asta. Și altă broască, da? Asta? Ga. Gâsca, mama, cum faci? Așa sare broscuța, da, corect, așa sare broscuța. Bine, da, asta? Gâsca. Ga, ok. Uite ce am găsit. Cine asta? Căluțu, bravo. Asta? Cum o cheamă? Asta e vaca. Da, corect, asta? Pui, asta?